Bună ziua, mă numesc Dinu Cristian și o să vă prezint un filmuleț cu realizarea unui puț în zona Balotești la 34 de metri pe tubulatură albastră de fi 160 mm, tubulatură albastră cu filet și fit de fabrică, inclusiv realizarea căminului, căminul fiind un cămin din plastic de 1,70 adâncime cu 1,10 lăsime, iar gura de vizitare fiind accesată la 80 de cm, achiziționată de la Valplast. Iar în următoarele minute o să vă prezentăm realizarea forajului în sine, care e cuprins în acest cămin. După cum se poate vedea, căminul e destul de adânc, de la 1,70 adâncime, așa e din fabrică, sunt și mai mici, dar proprietarul a solicitat unul mai mare. Prețul acestui cămin, doar prețul căminului național de la Valplast va costa 2100 de lei fără TVA. După cum se poate vedea, sunt introduse și furtunile pentru nisiparea forajului. Acesta e compresorul de 50 de litri. Iar aici se află rezultatul extragerii apei de aproximativ 4 de minute. Nu e chiar limpede, dar o să-l mai lăsăm până la finalul nisipării, să fie apa limpede. Deci așadar vă reamintesc că forajul a fost realizat la 34-35 de metri, tubulatură de fi 160, tubulatură cu filet și fitul de fabrică. Acest filmuleț îl puteți găsi pe site-ul nostru www.forajopuțreapă.ro, accesând pagina blogului nostru. Iar pentru contacte, telefoane sunt următoarele: 0765 2121 00 sau 0722 99 77 27. Persoană de contact: Dinu Cristian. Vă dorim o zi bună, în continuare, sau o seară bună, în funcție de cum intrați pe site-ul nostru, și o să revenim cu alte filmulețe.